Ai căzut, mă? Hai, mă. Hai. Ia bag camera. Ce filmezi, bă, că dacă îți trag o tencuială peste ochi acum? Auzi? Hai să... Ce-ți faci? Ei, stai că am treabă. Băi, tornă în gol. Vezi că asta aveți. Hai, Toarnă acolo, da. Toarnă acolo, da. Vezi că... Ia, ăla-i, dai drum peste cap. Ăla-i. Stocătură. Ha? Mai pune pauză, nu filma. Du-i pauză. Are pauză ăla, băi, Ionut. Hai mă, care grind am deschide aici? Tot acolo, băi.